Cântarea cântărilor. Capitolul 1. Cântarea cântărilor făcută de Solomon. Să mă sărute cu sărutările gurii lui. Deci toate dezmierdările tale sunt mai bune decât vinul, mirodeniile tale au un miros plăcut. Numele tău este ca o mireasmă vărsată. De aceea te iubesc pe tine, fetele. Trage-mă după tine și haidem să alergăm. Împăratul mă duce în odăile lui. Ne vom veseli și ne vom bucura de tine. Vom lăuda dezmierdările tale mai mult decât vinul. Pe drept ești iubit. Sunt neagră, dar sunt frumoasă, fiice ale Ierusalimului, cum sunt corturile Chedarului și cum sunt covoarele lui Solomon. Nu vă uitați că sunt așa de negricioasă, căci m-a ars soarele. Fiii mamei mele s-au mâniat pe mine și m-au pus păzitoare la vii. Dar via frumuseții mele n-am păzit-o. Spune-mi tu, pe care te iubește inima mea, unde-ți paști oile, unde te odihnești la amiază? Căci de ce să umblu ca o rătăcită pe la turmele tovarășilor tăi? Dacă nu știi, o tu, cea mai frumoasă dintre femei, ieși pe urmele oilor și paște-ți iezii lângă colibele păstorilor. Cu iapa înhămată la carele lui Solomon, te asemăn eu pe tine, scumpa mea. Ce frumoși îți sunt obraji în mijlocul lănțișoarelor de la gât și ce frumos îți este gâtul în mijlocul cirurilor de mărgăritare. Îți vom face deci lănțișoare de aur cu stropituri de argint. Cât stă împăratul la masa lui, nardul meu își răspândește mirosul. Prea iubitul meu mi este ca un mănunc de mir care se odihnește între țâțele mele. Prea iubitul meu este pentru mine un strugure de măliniță din viile din En-Gedi. Ce frumoasă ești, iubito! Uite ce frumoasă ești, cu ochii tăi de porumbiță! Ce frumos ești, prea iubitule, ce plăcut ești! Verdeața este patul nostru. Cedrii sunt grinzile caselor noastre și chiparoșe sunt pardoselele noastre.